Mi-e dor să mai merg la un ceai, să fiu liceanul Bălai. Mi-e dor să mai merg la un ceai. Bună ziua, Moldova, de aici, de la Iași. Petru Fățilă vă spune cele bune. Dați-mi voie să îi spun bun venit în studioul nostru, de aici, de la Universitatea Petre Andrei din Iași, de la etajul 10, domnului Dan Niță, primarul Comunei Miroslava. Domnule primar, bine ați venit! Bine v-am găsit, bună seara! Nu ne-am văzut de câteva luni bune, e o perioadă în care se întâmplă foarte multe lucruri în mediul rural, spun asta gândindu-mă și la agricultură sau și la ceea ce înseamnă afaceri în acest domeniu, dar și la o mai bună dinamică a finalizării sau a lucrului pe drumuri, pe știu eu ce alte proiecte are o comunitate. Din acest punct de vedere, poate prezentați o mică informare cu ceea ce s-a mai întâmplat în ultimele 2-3 luni de când nu ne-am văzut. La ora actuală suntem în curs de finalizare a unor proiecte începute în primăvara anului 2014. A început campania de recoltare a cerealelor păioase. Suntem în curs de executare a unor proiecte mari pentru alimentarea cu apă a localităților din Comuna Miroslava, mai bine zis a localităților Vorovești, Brătuleni, Uricani, Miroslava Vale, Găureni, Valea Ursului. Și de asemenea suntem în faza de obținere a avizilor pentru alimentarea cu apă a satelor Proselnici și Cornești. Menționez aici că fondurile pentru aceste proiecte sunt fonduri proprii. Pentru alimentările cu apă lucrăm în cooperare cu cei de la Apa Vital. Sperăm ca până în toamna anului 2014 toate satele Comunei Miroslava să fie alimentate cu apă. Ne pregătim pentru 9 ani de învățământ. Chiar astăzi am avut întâlnirea cu directorii de la școli pentru a organiza activitatea din vară de pregătire din punct de vedere administrativ al noului an de învățământ. Așa sunt multe proiecte, multe activități care sunt în derulare, multe proiecte, activități care sunt spre finalizare și unele proiecte care abia acum le concepem și le punem pe hârtie. Important este că sunteți pe lângă o comună mare, cu 10.000 sau 11.000 de locuitori? Avem la 14.000 de locuitori în statistic, dar în realitate sunt în jur de 20-21.000 de locuitori. Mare parte din cetățenii care locuiesc practic în Comuna Miroslava stau practic și dorm în Comuna Miroslava. Noi suntem sate dormitor. Și-au construit case și atunci ei fie că muncesc în oraș, fie că muncesc în altă parte, dar au o casă unde nu e de vacanță, ci de domiciliu. Locuiește acolo, dar datorită unor legi care nu le permite să-și înscrie copiii la școli și așa mai departe, nu pot să-și facă mutații pe Miroslava, că nu au copii, nu sunt primiți copiilor la școlile din Iași și atunci preferă să mai aibă și alt domiciliu, dar cu casa în fapt acolo. Deci pe lângă faptul că sunteți o comună mare, sunteți și o comună dinamică. Am constatat acest lucru prin proiectele, inclusiv cel turistic, care a fost un proiect amplu pe care l-a derulat la Miroslava, dar și cu preocupări pentru a atrage investitori în zonă, pentru a dezvolta viața rurală, ca să zicem așa, cât mai aproape de ceea ce înseamnă Iașul, pentru că o comună din metropolă, ca să vorbim mai în termeni, are obligații foarte mari pentru a fi viața și condițiile de trai cât mai asemănătoare cu cele de la oraș. Asta înseamnă preocupări complexe ale primarului și ale administrației pe care o conduceți la dumneavoastră la Miroslava. Vedeți dumneavoastră că cei care vin să-și construiască în Comuna Miroslava au anumite pretenții. Pentru că, practic, ei părăsesc orașul Iași,
și vor să locuiască undeva sau într-o zonă în care au condiții mai bune decât în Iași. Adică o casă pe pământ, cum se spune. Casă pe pământ, da, au siguranța mai mare decât în municipiul Iași, dar în același timp și un loc de refugiu, de odihnă, astfel încât a doua zi să fie apt de muncă. Și dacă noi, cei din administrația locală, nu reușim ca să creăm condițiile optime pentru un trai decent, probabil că cei care vor să vină își caută alte locații limitrofe. Da, la Bârnova sau la Lețcani. Vedeți că este o concurență permanentă între comunele din zona metropolitană a orașului Iași. Dar sperăm să... Când spuneți asta, vă referiți și la faptul că el vrea apă, vrea canalizare, vrea telefon, vrea cablu, vrea, știu eu, drumuri bune, nu... Deci asta nu s-a înțeles niciodată că cât de te îndepărtezi de municipiul Iași, cu atât pretențiile scad. Dar ceea ce se învârte, se întâmplă în jurul municipiului Iași sau în zona metropolitană a Iașului, pretențiile cresc. Și de multe ori îmi pun întrebarea care au fost motivele pentru care anumite proiecte de dezvoltare a Iașului și a zonelor limitrofe Iașului au fost sistate sau nu au fost puse în aplicare, pur și simplu. Când am ajuns la primăria Miroslava în anul 2008, vă gândiți, Miroslava nu era alimentată cu apă. Deci comuna Miroslava sau niciun sat din comuna Miroslava nu avea apă potabilă, nu avea canalizare, nu avea niciun drum asfaltat, în afară de satul Vorovești și Brătuleni. Era un fel de șosea de centură, practic, pentru municipiul Iași, care făcea legătura între drumul european și drumul județean 248A. Probabil că n-a fost o strategie la nivel regional sau la nivel local. Noi căutăm să îmbunătățim, căutăm să rezolvăm ceea ce nu s-a rezolvat în anii anteriori. Și gândiți-vă că în perioada 2004-2008 au fost fonduri foarte multe. Chiar au fost bani pentru asfaltări de drumuri, bani pentru alimentări cu apă, canalizări și alte activități de infrastructură. Oricum, e clar că acum nu putem vorbi despre proiectele care au trecut și cele care vor veni. Vorbim de 2014-2020, când se preconizează sume importante de investit în mediul rural sau în afaceri, fie ele agricole sau non-agricole din mediul rural. Și cred că Miroslava, ca și alte comune, o să aibă capacitatea, inclusiv pentru infrastructură, din câte știm. Sperăm că sunteți pregătiți cu studii de fezabilitate și cu proiecte care, să spun, stau pregătite să fie depuse atunci când apare o linie de finanțare. Noi suntem la mijlocul anului 2014. Noi am făcut strategia de dezvoltare pentru perioada 2014-2020 la comuna Miroslava. În momentul în care am conceput strategia pentru această perioadă, n-am putut să prevedem în strategia respectivă proiectele de viitor. Noi avem în concepția noastră ce ne trebuie în comuna Miroslava, dar nu avem finanțele, nu avem banii necesari pentru a pune în practică proiectele respective. Și atunci, vedeți dumneavoastră, nici la ora actuală, din comunitatea europeană sau nu s-a semnat pactul sau nu s-a semnat liniile de finanțare cu comunitatea europeană. Și atunci stau și mă întreb, când putem noi măcar să punem pe hârtie câți bani vor veni sau la ce sume de bani aspirăm noi, comunele din România până la urmă, nu numai comuna Miroslava. Pentru că oricât am fi noi de puternici financiar, nu putem ca din fondurile proprii să facem ceea ce ne-am propus și nu că ne-am propus noi, este strict necesar. Cel puțin pentru comuna Miroslava. Dacă nu avem nici măcar în opțiunea noastră sau în vederile noastre, nu putem să știm câți bani ne dă guvernul și câți bani vin de la comunitatea europeană, putem să facem un buget multianual pentru comuna Miroslava pentru perioada 2014-2020? Nu se poate. Și atunci ne bazăm, facem toate proiectele care le facem pe ceea ce avem noi, ca să fim siguri că le punem în practică și că
nu mințim oamenii din zonă. Dacă dă Dumnezeu și mai avem și ceva în plus ca să vină ori de la guvern, ori de la comunitatea europeană, ar fi și mai bine. Noi proiecte avem destule. Am avut și în perioada 2008-2012, 2012-2016, dar să știți că mare parte din ele n-am putut să accesăm fondurile. Nu că n-au fost proiecte bune, n-au fost proiecte eligibile, datorită faptului că sumele de bani alocate pe anumite linii de finanțare au fost mici și n-au încăput toate comunele din România. Așa, asta e realitatea. Sperăm ca în viitor să fim mai bine informați, să fie o cooperare. Vedeți, dumneavoastră, s-au creat fel de instituții ale statului care ar trebui să ne informeze, să vină permanent în contact cu noi. Uitați-vă, n-a apărut niciun ghid până la ora asta. Ce se va întâmpla în perioada următoare? Am zis că să apară unul în scurtă vreme, luna august, cred, dacă nu mai devreme. Care Dumneavoastră, ține de dacă investiții la din țară. auzite, eu nu cred. Eu numai până când nu vedem văd, oferta precisă, nu știm. Asta e. Da, e păcat, adică ce spuneți înseamnă că vom demara greu și 2014 este unul dintre anii aceia 7. Dacă avem 49 de miliarde, să spunem, de euro, înseamnă că 7 miliarde de anul acesta i-am pierdut. Și înseamnă că îi vom reașeza pe anii următori. Păi nu putem să-i așezăm nici în anii următori. Dumneavoastră aveți dreptate, dar s-ar putea să pierdem mai mult de jumătate și din 2015, pentru că noi facem, să spunem că până la sfârșitul anului facem studiile sau actualizăm studiile de fezabilitate, studii de fezabilitate pentru proiectele care le avem făcute deja, facem noi studii de fezabilitate pentru proiectele viitoare și după care trimitem documentațiile respective, păi nu, le trimitem spre aprobare la instituțiile statului românesc, care de fapt în loc să ne ajute ne pun bețe în roate. După ce primim că sunt eligibile sau neeligibile, parcurgem celelalte proceduri. Procedura de achiziție publică, unde... Iarăși sunt niște etape. Păi nu, că etapele la procedura de achiziție publică s-ar putea să ne ducem și într-un an de zile, depinde câte contestații sunt. Este strigător la cer. N-a putut să facă alimentarea cu apă pentru că un cetățean sau o societate comercială a făcut contestație. Și chiar dacă n-a participat la licitație? Chiar dacă în faza de SEAP l-ai ridicat în SEAP, el te contestă și trebuie să stopezi orice activitate și aștepți 30 de zile. Dacă îți vine răspunsul în 30 de zile, dacă nu, acum pe perioada verii nu-ți mai vine răspunsul în 30, stai 90. Și trece vara, vine iarna când nu poți să faci niciun fel de... Dacă vorbim despre drumuri sau alte lucrări de construcții. Bun, dar am înțeles că s-ar putea să se reglementeze acest lucru, nemai permițându-le contestatarilor de tipul acesta să facă contestații decât dacă depune nu știu ce sumă, cotă, parte din ceea ce contestă el. 2% din valoarea... Dacă 2% din vreo 2 milioane de euro, cred că stă cu minte. Dumneavoastră vedeți că sunt... Bine, nu vreau să mă hazardez, nu vreau să intru în discuții din... Depinde ce urmăresc acei cetățeni. Am înțeles. Negociază cu cel care câștigă. Nu știu, nu vreau să mă comentez, nu încerc să vă trag de limbă, că nu-i cazul. Nu, că chiar dacă mă trage de limbă, nu știu. Presupun și nu pot să... Da, ceva nu e regulă, pentru că altfel n-ar face așa contestații. O rațiune există, dar probabil specialiștii și organele reabilitate. Păi uitați-vă dumneavoastră, plombarea drumurilor județene nu s-a putut face. Începe activitatea din primăvară și până acum toți au circulat pe drumurile astea așa cum au fost din cauza unei contestații. Am văzut acum că au început pe drumul județean care duce spre Voinești plombarea. Păi cetățeanul ăla sau societatea aia comercială nu trebuie trasă la răspundere? Păi ar trebui să știm și să o arătăm cu degetul, măcar așa. Păi nu, dar... Dacă nu primește o amendă... Pentru noi este foarte simplu, că întrebăm a cui este societatea și întrebăm dacă este a cuiva, că noi avem informații, mai discutăm și noi între noi ca... E a cuiva politic, atunci e mai grav. E mai grav. Și înseamnă că există un formă eu cel puțin încep să fac probleme, stau și mă gândesc câți dușmani am... Cum e? Ca poveste aceea, ferește-mă, Doamne, de prieteni, că de dușman mă feresc singur. Nu aveți și prieteni? Da. Eu sunt convins că da. Eu cred că am numai prieteni, dar
Viața trebuie să confirme, nu ce cred eu. Când mă uit la scena politică, mă rog, primarii au un avantaj, acela că... Nu intru, este un teren alunecos, vă rog să discutăm despre administrație, discutăm de orice, numai despre politică, nu mă întrebați că nu vreau să intru. Da, nici nu-i cazul, cu atât mai mult cu cât nici eu nu vorbesc prea mult despre politică, nici măcar în emisiunile noastre. Știți de ce? Pentru că politicienii își dau mâna, se înțeleg și noi rămânem cu vorbele și cu dușmani. Și am trecut prin experiențe de astea. Să ajungem la administrație, așa cum spuneați. Eu vă știu ca un om activ și un om optimist. Concret, ce șanse sunt ca în Miroslava, în perspectiva imediat următoare, să existe niște reamenajări sau plombări sau asfaltări de drumuri sau de alte lucrări? Apărând centura, a favorizat într-un fel sau altul, să spunem, zona, dar care trebuie cu drum județean sau comunal legat de ceea ce înseamnă drumul principal care există. Șoseaua de centură face legătura între localitățile Comunei Miroslava pe linia nord-sud. Toate satele din Comuna Miroslava sunt legate la șoseaua de centură, mai puțin satul Proselnici, care este un pic mai la distanță. Și ar fi obligația dumneavoastră, nu? Dar, a administrației. Vă explic imediat. Prin proiectele pe care le-am derulat noi pe asfaltare, am căutat ca să legăm toate satele din comună de centrul comunei și în același timp toate satele din comună să aibă acces la șoseaua de centură, astfel încât în orice punct al comunei ai fi, să ajungi într-un termen cât mai scurt sau într-un timp cât mai scurt în municipiul Iași. Și am reușit. Din cel mai îndepărtat sat, care este Proselnici, nu faci mai mult de 10 minute până în municipiul Iași. Acum aviz celor care vor să cumpere terenul și asta pot să meargă în Proselnici sau unde prețurile sunt foarte mici. Este o zonă liniștită, o zonă chiar atrăgătoare pentru cei care vor să își petreacă... Unde e spre Ciurea? Noi spre Ciurea, Proselnici este spre... Valea Luplului. Nu, este spre Voinești, depinde pe unde, că sunt două căi de acces spre localitatea Proselnici. Una prin Cornești, plecând din Miroslava, și una pe drumul județean 248A, care duce la Voinești, se face la stânga, pe la unitate militară și se merge. Da, acolo nu este asfaltat. Preconizăm ca în viitorul apropiat, probabil la anul, dacă suntem sănătoși și avem și ceva finanțe, să ne ocupăm și de acel drum. Cam toate localitățile din Comuna Miroslava, mai puțin localitatea Dancaș, nu are șoseaua sau drumul principal al satului să nu fie asfaltat. Lucrăm acum la asfaltarea, avem două proiecte, unul pe 8 km și unul pe 4,7 km. Proiectul pentru de asfaltat. Proiectul pentru 4,7 km este aproape de finalizare. Pe bani europeni sau cu finanțare proprie? Eu am spus, nu, pe forțe proprii, că nu... Deci, foarte important, banii europeni nu mai sunt, s-au terminat. Nu s-au terminat, că nu am accesat decât, nu știu cât la sută, 20, bani de la... 30%. Păi, cred că n-au fost, dacă numai atât s-a accesat, că noi... Păi noi proiecte am avut, eu asta nu înțeleg. Stăm cu proiectele în birouri, proiectele sunt depuse, dar nu sunt proiecte. Nu știu ce să mai cred. Totuși, cred că la nivel minister, la nivel județean, trebuie centralizate tot ce este făcut. Uitați-vă dumneavoastră, cheltuirea, bani cheltuit pe aiurea. Prin Comuna Miroslava trec 2 conducte sau 3 conducte de alimentare cu apă. Când poate să fie una singură? Deci, și altele. Și altele. Nu era cu minunile de la Caracal. Mai nu, încep și la noi să apară în Moldova minuni dintre astea, numai la Caracal. Da, asta e. Cu alte cuvinte, 5,7 km. Nu, am unul de 4,7 și un drum, adică mai multe drumuri sătești de 8 însumate, un proiect de 8 km. Practic, dacă asfaltăm proiectul ăsta de 8 km, este în execuție, probabil că până la sfârșitul lunii august vor fi asfaltate străzile astea. Cam toată localitatea Miroslava este asfaltată. Următorul proiect care este asfaltarea tuturor uliților sătești.
deci care va începe dacă... Vor veni și bani europeni. Avem proiectul făcut, avem licitația făcută, nu este pe proiect, noi îl depunem și să dea Domnul să vină și banii europeni. Vedeți, dumneavoastră, noțiunea asta de bani europeană e pe înțelesul tuturor, toți cred că este un sac de bani, de unde, dacă ai proiect, îi duci cei de acolo cam cât îți trebuie și ai... Dar uitați-vă dumneavoastră, de exemplu, banii când vin pe linii de finanțare. Pe programul operațional sectorial, pe POS, pe POR, și așa mai departe. Vin anumite sume de bani. Pentru suma aia de bani, dacă se spune că la nivel național vin 2 miliarde, dacă facem o analiză, o să vedeți că proiectele pentru banii respectivi sunt în jur de 10 miliarde. Deci, practic, 2 miliarde ar putea fi absorbite, dar rămân restul de proiecte de 8 miliarde care, practic, le-ai făcut așa. Costuri și un proiect și un studiu de fezabilitate și... Păi, dar nu ai ce face, pentru că intri în competiție, acolo este o competiție. Dacă nu faci, te ia cineva, trebuie să răspunzi în fața oamenilor. De ce n-ai făcut? Dacă faci, dai răspunsul în fața altora. Păi de ce ai făcut? Că nu mai știi cum să procedezi, da? Ca și aplicare. Bine, că noi permanent proiectul este bun. L-am făcut, sau studiul de fezabilitate. Da, dar s-ar putea să stai așa, să aștepți 3 legislaturi. Depinde cum... Păi mai aveți de așteptat încă una în 2016, nu? Ar fi a 3-a dacă... Nu, eu nu dacă vă gândiți ar fi... la acest aspect. Bine, dar nu asta e problema. Noi am zâmbit, dar dincolo de asta, oamenii așteaptă rezultate acum, anul ăsta. Dacă se poate ieri. Ieri. Și apoi sunt și cetățeni care nu înțeleg anumite probleme. În momentul în care orice activitate se face pe proiect. Și îi vin cu fel de cârpituri sau de... să mai faci câte ceva, la care nu poți, n-ai cum să le explici. Că, dom'le, dar este un proiect pentru așa ceva. Proiectul respectiv e făcut de specialiști, de proiectanți, de arhitecți, mulți înțeleg, alții se fac că nu înțeleg, iar alții chiar nu înțeleg. Am înțeles. Oricum mai dau, tot acolo ajunge. Acum, Comuna Miroslava, dincolo de faptul că e o comună mare și foarte întinsă, și cam cât kilometri de drum aveți județean, ăștia țin de Consiliul Județean, comunal, să spunem, care intră în obligația dumneavoastră să-i reparați, să-i asfaltați și așa mai departe? Noi avem 308 km de drum. Din 300 de comunal, nu? Da, drumuri comunale și uliții sătești. Păi, mergi, o jumătate de zi 308, dar nu, problema nu e numai asta, că din 308 km noi avem acum asfaltați în jur de 78-80 de km. Deci, da, sunt căile principale, dar dumneavoastră gândiți-vă că din ăștia 308, în fiecare zi sau la 2 zile sau la 5 zile apare un nou drum în Comuna Miroslava. Pentru că este o mare suprafață introdusă în intravilan, sunt proprietăți private, și își parcelează, acolo se fac puzuri, drum de acces în diverse locuri. Sunt drumuri publice, sunt drumuri de servitute, sunt drumuri private, dar nici pe cetățeanul de acolo nu poți să-l lași. Îl lași un an, să mai stea și el la rând până când, dar noi trebuie să mergem. Dinamica asfaltării drumurilor trebuie să fie continuă și într-un ritm cât mai alert, cât mai susținut. 100 de kilometri. Domn Frățilă, noi avem, Comuna Miroslava are pe intravilan jumătate cât e Iașul, domnule. Deci suprafața. Și dumneavoastră gândiți-vă că Iașul este un oraș de atâtea sute de ani, bine s-a asfaltat, dar Comuna Miroslava a început de la pământ, din 2008. Cât poți să asfaltezi? Cât de bogat, oricât ai vrea. Păi scriem pe hârtie cu 1 kilometru de drum de asfalt, dintr-un drum să creezi, să asfaltezi un drum de pământ, costă între 160.000 și 200.000 de euro. Cu toate astea, cu șanțuri, cu rigolii, cu podețe, cu tot ce trebuie pe lângă drumul respectiv. Păi haideți să punem să socotim câți bani ne trebuie nouă pentru asfaltare la, spunem 300 de kilometri. Punem la 100 de kilometri.
și înmulțim și să vedeți dumneavoastră că nu prea ajunge bugetul ăla nici măcar în... numai pentru asfaltare de drumuri. Să nu mai face alte activități, nimic. Da, apă, canal, știu. Și atunci nu... Că toți vin la primărie, oamenii și mulți dintre ei sunt îndreptățiți, că plătesc taxe și impozite. Taxa și impozitul, dacă ne uităm la ceea ce se adună, aș face așa într-un an de zile cam în jur de 1 kilometru de... Deci la toată comuna Miroslava, persoane fizice, 1 kilometru de asfalt. Și atunci banii de unde provin? De la agenții economici. Am înțeles. Care se află de asta urmărim noi permanent și asta, să atragem în zonă investitori, să investească, să aibă angajați în comuna Miroslava, pentru că în afară de taxele, de impozitele pe care le plătesc agenții economici la comună, vin impozitele pe venituri, din salarizările oamenilor care muncesc în întreprinderile respective. De întreprinderile din comuna Miroslava. Sigur, și atunci așa se adună niște bănuți suplimentari, ca să spunem, pentru asemenea. Nu sunt suplimentare, aia sunt munciți bănuții aia de către administrația locală, administrația oferă servicii, suntem tot timpul alături de ei, nu știm că noi greșim pe undeva, că nu le creăm anumite facilități și la investitorii ăștia care vin în zonă. Noi vrem să vină. E normal, să dea Domnul, să vină cât de mulți, dar nimeni nu-ți vine când tu îl împovărezi cu fel de fel de taxe, cu fel de impozite și nu ești serios cu el. Asta e. Până la urmă trebuie să fie un echilibru în ceea ce așteaptă, să spunem, ca și impozite comunitatea, în egală măsură cu serviciile și cu facilitățile, de la apă, canal, gaz. Acum lucrăm la un regulament de acordare a facilităților pentru investitorii care vin în comuna Miroslava. Să vedem. Și pe care o să-l punem pe site-ul primăriei, o să încercăm să-l trimitem la ambasadele din România pentru a să vedem ce se întâmplă. Căutăm prin fel de mijloace să atragem în zonă investitori. Da, e important ce spuneți, cu atât mai mult cu cât s-a văzut că asta este cea mai bună variantă de dezvoltare a unei comunități. Aceea de a atrage oameni, de a atrage locuri de muncă și de a avea impozite cât mai multe ca să poți să construiești în comuna respectivă. Și noi știm acum că e o comună frumoasă. Case moderne, ceea ce face administrația e în direcția potrivită. Problema este că batem pașii mai mărunți așa, pentru că așa e întreaga noastră economie. Nu putem alerga în jurul blocului câtă vreme ne adaptăm la criza care există și nu numai în România. Se construiește frumos. Cei care își construiesc au proiecte chiar foarte bune, frumoase. Păcat că satele îmbătrânesc. Chiar ieri discutam cu o parte din consilieri și dispar casele bătrânești care totuși au farme cu lor și am ajuns noi la concluzia că în fiecare sat să luăm, să cumpărăm 2-3 case dintre astea, să vedem dacă găsim și asta să le conservăm. Că mai târziu o să întrebe și cei care locuiesc. Bă, dar ce a fost înainte aici? Cum locuiau? Toți stăteau în case de astea cu etaj și cu 10 camere și el locuiește în bucătărie? Da. Acolo tot la bucătărie am crescut și eu, așa că nu. Nu, dar ar putea să facă numai bucătăria și 3 camere, nu 7. Dar bine, speranța e că vine copilul acasă. S-au lămurit mulți că nu mai vine copilul acasă lângă părinte. Nu mai vine. Asta e construcția mare, cred eu. Și costuri pe măsură de la... Vă spune un om pățit. Nu are rost ca să-ți construiești, nu știu cât locuință. Copilul pleacă strictul necesar, pentru că atunci cresc cheltuielile, costurile, timp pierdut. Păi nu mai faci curat pe acolo și tot muncești mai mult decât ar trebui pentru 2-3 camere sau cât folosești. E o întreagă poveste aici. Sunteți bunic? Ați devenit bunic? Sunt. E a doua oară și sper să fiu și a treia oară. Da? Și nepotul e în România sau? Nu, am 2 copii, amândoi sunt aici, în Iași. Asta e bun. Mă gândeam că aveți vreun nepot pe afară, prin alte părți. Am întâlnit bunici. Avut ocazia să plece, dar nu au plecat. E bun că spuneți asta, pentru că până la urmă, dacă nu aveți cui spune o poveste, cu cine mai discuta despre, nu știu, despre viață pur și simplu, nu-ți găsești utilitatea, măcar așa, câte ore mai stăm pe acasă. Mai stați pe acasă? Dumnezeu, eu am fost marinar și m-am întors.
Și, E bună fraza, da. Da, vă întorceați la 6 luni sau la cât timp veneați din cursă. Depinde acum și la 6 și mai devreme, dar nu contează. Ne-a tras aici rădăcina. Eu sunt fiu de țăran și... Există o anumită mentalitate. Când trec prin satul meu natal, e altceva. Nu vine să plec. De loc sunteți chiar din Miroslava? Din Uricani. Din Uricani. Am înțeles. Da, eu am văzut, am fost la o ședință de Consiliul Local al dumneavoastră, am văzut ambițiile cu care consilierii, fie ei profesori, fie din altă, din alt mediu, pun problemele comunității, cum își doresc dezvoltarea. No, păcatul lor, nu sunt, fiecare țin la localitate din care eu nu înțeleg. Parte de ei nu prea înțeleg și asta că ei sunt consilieri pentru toată comuna, pentru toți cetățeni din comună și nu pentru cetățeni din localitatea în care locuiește. Localitatea și ea l-a votat. Dar e ca așa în politică. Facem în așa fel încât să iasă bine până la urmă. Că de mai ciorovăim și noi mai... Știu că erau date problema până la urmă tot e soluția cea mai bună. Cum plătiți transportul profesorilor, naveta și era acolo întreagă discuție. Da, am făcut-o nici până acum cu transport. Vedeți dumneavoastră și legea nu este făcută, nu că nu este bună, că nu sunt eu în măsură să... Dar vin la plata profesorilor. Păi salariile le dă ministerul. Salariile le dă ministerul, dar nu, noi suntem obligați prin lege ca să plătim transportul elevilor și nu înțeleg de ce. Chiar nu înțeleg cum de-au hotărât ei așa ceva, dar nu salariile, transportul profesorilor, cadrelor didactice. În momentul în care îi plătești, să-l bagă în plafonul de salarizare. Dacă plafonul de salarizare nu crește, eu cum pot să plătesc o sumă de bani în partea? Înseamnă că trebuie să dau angajați din primărie să-i dau afară ca să plătesc transport. Atunci ce aș crea acolo la nivel comunal? Noi sperăm totuși să legea educației să fie... Deci, legea educației nouă a apărut în anul, începând cu 1 ianuarie 2011. Uitați-vă dumneavoastră, nici până la ora actuală legea educației nu se aplică, nu se pune în... Că nimeni nu știe după ce merge. Eu nu înțeleg ca administrații locale și asta care este rolul inspectoratului de învățământ în toată ecuația asta. Pentru că iar profesorii sau directorii sunt numiți de către inspectoratul școlar. Nu știu de ce. Cu toate... Păi după gradele profesionale, nu, legea spune altceva. Deci, legea 1 este funcțională sau nu este funcțională? Dacă spune nu se aplică, au apărut atunci niște norme metodologice și spune că nu se aplică normele metodologice de aplicare a legii 1. Dar atunci care norme metodologice? Se aplică alea din 2005? Păi cum poți să dai tu o lege în 2011 să pui normele metodologice din 2005? Păi ce suntem copii? Păi aici trebuie să vorbim cu deputații parlamentari din Comisia de Învățământ. Eu cred că deputații nu știu. Eu cred că ei nu știu ce au votat. Există și acest risc. Dar ne ducem în politic și nu e bine. Da, nu, asta nu e politic. Am înțeles, da. Într-un fel aveți dreptate, pentru că de cât de bine sunt pregătiți copiii, de cât de bine funcționează sistemul educațional și familia, așa vom avea niște copii valoroși în ceea ce înseamnă perspectiva noastră economică, socială, administrativă. Sigur. Și dacă aici nu funcționează, într-adevăr e o problemă. Pe vreme de criză, statele investesc în educație, în cercetare. De ce? Ca să se poată salva. Factorul uman e foarte important. Domnul Frățilă, în Comuna Miroslava am închis 5 școli. Bine, era învățământul simultan. Din unele localități care aveau un număr mic de copii. Și atunci ei fac naveta cu ajutorul microbuzului la școala... Păi da, naveta, dar nimeni nu dă... Plătește primăria. Păi plătește primăria sau... Că nu sunt bani, când s-a făcut costul standard, cei care au făcut costul standard pe relev și asta n-au ținut, doar au și ei specialiști acolo, sunt niște oameni care au experiență în viața asta și a învățământului. Și m-am trezit, bine, am primit 3 microbuze, din 3 microbuze numai unul singur, s-a creat un singur post de șofer, celelalte 2 posturi trebuie să le plătesc eu. Noi transportăm zilnic în Comuna Miroslava în jur de 450 de copii. Nu-i chiar puțin. Dimineața și când pleacă. Mă rog, păi nu, când învață în 2 schimburi, de dimineața și până seara, microbuzul merge permanent. Și nu știu cum au calculat ei sau
dacă cei care au făcut costul standard sunt realiști sau au făcut costul ăla pe genunchi. Vedeți, dumneavoastră, n-ai cu cine să iei legătura. N-ai cu cine să vorbești. Păi, Consiliul Județean, parlamentarii... Nu are nicio treabă. Consiliul Județean este tot o unitate administrativă un pic mai mare decât... Am trimis la Ministerul Educației fel de adrese ca să ne răspundă cum se aplică o prevedere din legea învățământului. Cum se face cu transportul elevilor? No. Deci la ei nu există termenul de 30 de zile să-ți răspundă. Păi se extragă din legislație, să spună, citiți paragraful 2, articolul 10. Nu, ar fi bine dacă măcar să ne transmită, că așa mă duc la un jurist. Sigur, și vedeți cum și modul lui de interpretare și îl punem în aplicare. Dar vedeți dumneavoastră că este o ruptură între administrația locală și minister, să spunem, sau legătura ar trebui să o facă inspectoratul. Păi cu inspectoratul ce-ți comunici? Și mai ales că, vedeți dumneavoastră că legea 1 prevede, care sunt atribuțiile fiecăruia. Ce atribuții, ce obligații are primăria, unitatea administrativă, ce obligații are inspectoratul școlar. Am impresia că ne călcăm pe călcâi, unul pe altul, în toată treaba asta. Domnule primar, nu putem încheia fără să vă întreb. Acum trebuie să reparați școlile, nu? Au plecat copiii în vacanță până în toamnă, până în septembrie, când începe școala. Ele trebuie igienizate, reparate, acelea care sunt în funcțiune și celelalte la fel, conservate. Aveți buget pe care îl alocați prin Consiliu, prin forma bugetară a comunei? Noi la începutul anului, pentru anul ăsta bugetar, n-am alocat nicio sumă de bani pentru reparațiile curente la... Da, e o igienizare, poate nu sunt lucruri grele. Bine, pentru reparațiile curente ar trebui normal, reparațiile curente se plătesc din finanțarea complementară, care este atributul statului. Noi contribuim mai mult pe investiții de capital, pe investiții. Vedeți, dumneavoastră, sumele sunt destul de mari pentru a repara o școală. La reparații capitale te duci de ordinul 50-100 de mii de euro ca să mergem dacă mergem în banii noștri, în jur de 400 de mii de lei. Sumele sunt destul de mari și bine, noi putem să ne permitem la nivel comunal să facem așa ceva, dar uitați-vă dumneavoastră că avem multe școli și avem și liceu agricol, care tot am făcut proiecte, avem din 2008 și până acum, avem proiecte peste proiecte pentru reparații capitale, nimeni nu se uită la liceu agricol. Am încercat noi prin fel de metode să facem reparațiile capitale la liceu. Sumele se ridică sunt sume colosale pentru primăria Miroslava. Liceu foarte vechi, cu în condițiile în care, într-adevăr, Liceul Agricol Miroslava este un brand pentru comuna Miroslava. Dar problema se pune în felul următor. Liceul ăla nu este liceul primăriei Miroslava. Este un liceu unde învață foarte mulți copii din tot județul Iași, nu numai din comuna Miroslava. Da. Sunt din Moldova, am înțeles că acum o să vină și din Ucraina. Nu înțeleg de ce toate obligațiile astea vin numai pe primăria Miroslava, dar nimeni nu mai are niciun fel. Dar în momentul în care vrei să intervii, să pui întrebări sau nu ai cu cine să discuți, pentru că ei se duc imediat ca la Istanbul și la inspectoratul școlar. La Poarta care este inspectoratul școlar. Eu mă uit iar eu nu am treabă nici cu inspectoratul, nici cu asta. Eu am treabă cu liceul și deschid legea și când mă uit acolo, nu are nicio treabă inspectorul. Inspectoratul școlar numește directorul. Fără concurs, fără nimic, fără... Și vă dați dumneavoastră seama că dacă la o instituție dintre asta n-ai un om, un bun organizator, ca să țină la școala respectivă, da? Se duc toate de râpă.
Dacă eu n-am nicio... Administrația n-are niciun cuvânt de spus. Păi n-are niciun cuvânt, numai în Consiliul de Administrații, că avem doi reprezentanți sau un reprezentant, depinde cum e constituit Consiliul de Administrație. Al școlii, al liceului. Al școlii, nu numai al liceului. Eu spun în general, la modul general, că trebuie căutați cei care ocupă funcția de director, de manager la o școală. Nu trebuie să fii numai buni profesori, trebuie să fii buni organizatori, buni administratori, că altfel se duce școala de râpă. Am înțeles. E o problemă. Eu zic că asta e un subiect de dezbatere aprofundată și la nivel de, iată, oameni politici, parlamentari și, mă rog, inspectorat școlar, Ministerul Învățământului. Nu, acum să știți că învățământul e una din prioritățile Comunei Miroslava. Populația crescând, în Comuna Miroslava nu vin, marea majoritatea oamenilor care se mută sunt tineri și vin cu copii. Deci, dacă în alte comune, eu discut cu ceilalți primari, populația scade, numărul copiilor scade, la noi crește. Problema e, nu mai avem școli, nu avem spațiu pentru toți copiii care avem în comună. Noi avem norocul că suntem aici, în marginea Iașului. Iar copiii din Horpaz, din Valea Adâncă, mare parte, din Ciurbești și mare parte din celelalte sate, că având transportul local sau transportul persoane pentru fiecare sat, în se deplasează în Iași. Că altfel, dacă nu prea am avea să școlarizăm copiii. Mai dumneavoastră, mai bine, acum avem uitați, a început un proiect prin Banca Mondială organizat de către Ministerul, că de asta e, de către Ministerul Educației. Proiect început în anul 2010. Da. În 2011-2012 s-a dus până la etajul 1, la o școală din Vorovești, s-a blocat și de atunci până acum nu s-a construit absolut nimic. Stăm și noi, ne uităm la oameni, întreabă ce construcția asta, întreb și eu mai departe. Asta parcă lansez în eter cuvintele când ai cu cine să discuți, nimeni nu este în măsură să-ți dea niciun fel de răspuns. Probabil că iar comunicarea lasă de dorit. Da. Nu avem școală în Miroslava. Avem o școală, noi avem 20 de clase 20 de clase de copii, dar săli de clasă avem numai 8. Oricum am dat-o, oricum am suci-o, să spun 16 și tot mai rămân 4 de... Să vedem ce... Mai lansăm și noi așa, mai ne plângem. Ar trebui să mai construiți o altă școală. Am făcut proiectul noi, mergem înainte, progresăm, nu ne lăsăm cu una, cu două, dar iar, că am spus, de ce facem noi școala la Vorovești și nu o facem la Miroslava? Școala de care am spus că... Înțeles. Știți ce mi s-a spus? Pe școala de la Miroslava, la școala de la Miroslava s-au făcut îmbunătățiri acum 2 ani de zile. Dar și nu ai voie, dacă n-ai 5 ani, nu ai voie ca să faci alte construcții. Ce vorbești, domnule? Cum să n-ai voie? Păi dacă e necesar, dacă cum să n-am... Am un număr de copii care... Păi ce fac eu? Stau cu microbuzul în satul. Bine că... Dacă argumentați, de ce e așa? Aveți treabă grea, vă ocupă tot timpul. E ca să ajung deci, la primărie, am candidat, nu m-a obligat nimeni. Da. Deci acum trebuie să... Mi-am asumat răspunderea. Important că primiți în audiență tot timpul. Am văzut că la dumneavoastră lumea... Important e cum pleacă omul de la mine, nu dacă îi primească. Conform legii. Satisfăcut făcut sau nu, nu știu în ce măsură. Dar despre asta putem vorbi venind odată și filmând. De ce nu? Niște oameni în audiență, care sunt convins că au probleme de la drum, de la accesul la drum până la apa la el. Dacă vreți să veniți, noi avem audiențe în fiecare luni, începând cu ora 12. Dacă veniți fără să fiți anunțați, fără nimic, după aia se crede că totul a fost regizat. Am înțeles. Nu avem ce ascunde, noi suntem instituții publice, dăm dovadă, suntem transparenți în tot ce facem. Chiar cine vrea să aibă informații despre primărie, să intre pe site. www.miroslava.ro. Da, să vadă acolo fiecare compartiment în parte. Am creat serviciul de plată a taxelor și impozitelor online, deci de orice punct al lumii și asta se poate plăti, numai că
nu prea se folosește nouă. Am Da? înțeles. Ei, modernizăm încet, încet. Domnule primar, vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră aici la Telemoldova Plus și vă doresc să aveți o vară fructuoasă, spun asta gândindu-mă la lucrările de care spuneați și la altele care vor veni, de ce nu? Și vă urez succes în munca Mulțumesc. dumneavoastră. Cu multă considerație. Stimați telespectatori, a fost domnul Dan Niță, primarul Comunei Miroslava. Am vorbit despre ceea ce înseamnă administrația într-o comună numeroasă ca și locuitori, 14.000, adică aproape 20.000, cum spunea domnul primar. Petru Fățilă vă mulțumește pentru atenție, publicitate și continuăm. Mi-e dor să mai merg la un ceai, să fiu liceanul Bălai. Mi-e dor să mai merg la un ceai,